Bună! Astăzi vorbim despre comunicare eficientă. Eu țin cursuri de comunicare eficientă și în formatul pe care o să-l abordez și pe care o să-l folosesc din ianuarie 2024 este pe parcursul a 4 săptămâni cu 3 intervenții live, webinarii și cu grup pe Telegram, unde participanții pot pune întrebări timp de 4 săptămâni, iar eu le răspund în mod activ, personal și o să am la dispoziție în fiecare zi câteva ore alocate doar pentru asta. Astfel că, de ce țin eu aceste cursuri, în primul rând? Le țin pentru a crește conștiința părinților, pentru a-mi aduce eu suportul pentru mai multă conștiință în lume și pentru a crea acești părinți care își doresc mai mult și se informează și se cunosc pe ei mai bine și aleg să evolueze, să creeze acea comuniune pe care și-o doresc cu adevărat cu copiilor și cu toți cei dragi. Cursurile de comunicare eficientă conțin tehnici de aplicare a comunicării și aceste tehnici se pot aplica în interacțiunea cu orice persoană, fie că este copilul tău, fie că este soțul, soția, fie că este colegul de la serviciu, șeful sau asociatul. Nu există limite. Și cursurile de comunicare sunt cursuri de introspecție, pentru că acolo se face curat în intenția ta atunci când relaționezi cu cineva, în care sunt nevoile tale și cum ai grijă de ele, în care sunt dorințele tale, în ce vrei să comunici, ce vrei să exprimi către ceilalți și cum să faci ca mesajul tău să fie auzit, în cum să asculți tu, cum să creezi un spațiu de ascultare pentru ca ceilalți să vină către tine și să-ți împărtășească lucruri și să se creeze acea comuniune, încredere și relație frumoasă pe care ți-o dorești. Și mai este despre gestionarea conflictelor. Cum să rezolvi conflicte în 3 pași, astfel încât nimeni nu pierde. Este într-o stare de echilibru această rezolvare, cu o gestionare astfel încât să nu se creeze resentimente și să nu fie doar o rezolvare aparentă a conflictului, pentru că dacă este așa, el va reapărea. Și s-ar putea ca atunci când reapare să apară într-o stare mai brută și mai puternică și nu ne dorim asta. Și tu ești stăpânul vieții tale. Tu alegi când vrei să aduci această schimbare în viața ta, când vrei să crești armonia din relațiile tale și nu pot decât să te felicit. În primul rând că ai deschis acest canal de comunicare, care este contul meu pe Instagram, Educație Conștientă, și să-ți doresc ușurință în calea de evoluție pe care o parcurgi, care nu se termină niciodată. Deci, după fiecare curs, fiecare introspecție, fiecare creștere, vei dori și mai mult și mai mult, sau vei spune din ce în ce mai mult, nu știu. Cu cât știi mai mult, cu atât ți se pare că sunt multe lucruri pe care nu le știi. Și o să vorbesc de unul dintre lucrurile pe care le abordez în cadrul cursului de comunicare eficientă și aceea de nevoi. Se vorbește foarte mult de nevoi, dar haideți să vedem întâi care este diferența între nevoie și dorință.
nevoia, așa cum o folosesc eu în cursurile mele de comunicare eficientă, este o nevoie fiziologică mai mult, fără de care nu poți trăi. De exemplu, nevoia de a mânca, nevoia de a te odihni. Astea sunt primare, pe prima treaptă a piramidei, ca să zic așa, de nevoi. După aceea sunt nevoile sociale de interacțiune, nevoia de sex, nevoia de a fi odihnit, de a nu fi stresat, de a găsi o stare de calm. Și după aceea sunt din ce în ce mai multe nevoi pe diferite trepte, până la ultima treaptă, nevoia de realizare de sine. Dar, ca și părinte, mai ales în primii ani de viață ai copilului, e nevoie să ne uităm la nevoia asta, nevoia de somn, nevoia de mâncare, nevoia de a interacționa cu oamenii, care își pune de multe ori amprenta și creează o stare de oboseală acută și de străinare dacă ele nu sunt privite cu atenție și nu sunt luate în considerare. Adică pe parcursul unei zile este nevoie să respiri adânc și să vezi care este nevoia mea în acest moment. Și doar să o vezi, să te vezi. Ok, am nevoie să mă odihnesc. Am nevoie să fiu hrănită, să mă hrănesc cu ceva bun, cu ceva sănătos. Am nevoie să mă opresc. Poate fi și am nevoie să mă opresc din iureșul gândurilor pe care le am. Pot fi gânduri de îngrijorare, gânduri care creează stres. Și să-ți acorzi 10 minute din când în când în care să te vezi pe tine. Ce creează aceste 10 minute alocate de câteva ori pe zi pentru tine? Creează tocmai aceea relație frumoasă pe care ți-o dorești cu copilul tău și cu cei din jur. Pentru că tu îți umpli în astea 10 minute resursele cu care vii către ceilalți. Dacă tu tot timpul ai bateria pe minus, nu se poate pe minus, pe zero, să zic, dar nici pe zero nu se poate, dar destul de descărcată, îți va fi foarte greu să dai cu ușurință celorlalți. Este ceea ce generațiile trecute spuneau, referindu-se la copiilor, m-am sacrificat pentru tine. Pentru că nu își acordau atenție și nu găseau momentele astea de 10 minute în care să se conecteze cu sine, în care să vadă care sunt nevoile, să încearcă să și le îndeplinească. Și se creau resentimente. Resentimente care după aceea, oricât am vrea să le ascundem, ies la suprafață. Ies la suprafață pentru că ele nu pot sta înăbușite acolo în noi. Ori le scoatem și le vedem față de noi, ori dacă nu vrem să le vedem de tot, ele se manifestă în atitudini, în comportamente care par necontrolabile. Dar ele nu sunt necontrolabile. Noi putem controla tot ce ține față de noi, dar pentru asta e nevoie să avem momente de introspecție, să vedem ce e în interiorul nostru, să ne vedem pe noi și să vedem cum putem scoate, gestiona, echilibra acele energii din noi, astfel încât ele să nu iasă într-un mod necontrolabil față de cei din jur. Iar dorințele sunt acele lucruri pe care noi am dorit să le aducem în viața noastră, dar fără de care putem trăi. Adică pot avea o dorință acum să mănânc o înghețată. Eu pot foarte bine să-mi desfășor ziua astfel încât să nu mănânc înghețată. Sau am dorința să merg la Sibiu, să zic.
dar pot trăi fără să mă duc la Sibiu. Și dorințele iarăși sunt importante, pentru că nu sunt nevoi, adică foarte legate de lucruri fără de care nu pot funcționa în echilibru, dar contribuie la a aduce și mai mult echilibru și bucurie în viața noastră. Asta va fi partea a doua cu dorințele. Mai vreau puțin să vorbim despre nevoi și să încep simplu. Respirație adâncă, de 2-3 ori, da? Și te întrebi, ce nevoie am eu acum? Și dacă ești la serviciu, de exemplu, sau undeva într-un mediu care nu-ți permite să-ți îndeplinești nevoia care apare imediat, e ok, doar respiră. Sunt la serviciu, am nevoie să dorm acum pentru că sunt foarte obosită. Și conștientizez asta, mă uit la mine și mă văd. Nu pot acum să mă duc să mă culc imediat, însă îmi propun ca diseară când ajung acasă să decalez programul de culcare cel puțin cu un sfert de oră mai devreme. Adică să mă culc un sfert de oră mai devreme, de preferat să fac o baie cu apă caldă și poate chiar cu jumătate de oră decât programul obișnuit la care mă duc la culcare în fiecare seară. Și astfel, văzându-mă pe mine, și sunt unele nevoi pe care nu le pot îndeplini pe moment, dar unele pe care le pot îndeplini pe moment. Să zic că pot să conștientizez că am nevoie de apă, mă ridic și mă duc și îmi pun un pahar cu apă. Creez acea grijă de mine și respect față de mine și corpul meu, astfel încât nu se mai creează sentimentul de sacrificiu. Nu mai creez din relațiile cu cei apropiați resentimente, care după aceea se iasă sub formă de strigăte, nervozitate, nemulțumire, momente tensionate. Și începe cu tine, începe să vezi care sunt adevărurile tale, care sunt dorințele tale intrinsece, acele nevoi de bază pe care dorești să le vezi de aici încolo mai mult și pentru care să aloci câteva minute pe zi pentru a ți le îndeplini și vezi ce se schimbă. Scriem peste 2-3 săptămâni după ce faci acest lucru zi de zi, spune cum s-a îmbunătățit viața ta sau poate a rămas pe loc. Aștept orice comentariu și îți doresc mult curaj în evoluția ta, în descoperirea de sine și în crearea de relații armonioase cu cei dragi. Mulțumesc că m-ai ascultat!